Salutare, prieteni, și bine ați venit pe canalul meu pe YouTube. Numele meu este Aurel, prietenii îmi spun Pache, probabil de la numele meu de familie, Petrache, de unde și numele canalului Pac Art Creativ. Ce veți vedea la mine pe canal? Veți învăța cum să vă faceți singuri acasă un tablou abstract prin tehnica de turnare a acrilului. M-am tot gândit ce să vă spun așa de început. N-aș vrea nici să vă plictisesc, dar totuși să vă captez atenția și să mă și cunoașteți puțin. Cum a venit ideea asta? Păi stăteam acasă, mă plictiseam, îmi căutam niște muzică pe YouTube și dintr-o dată mi-a apărut un videoclip cu cineva care amesteca niște culori într-un pahar, le răsturna pe o pânză, întindea pânza și ieșea un tablou. Zic, zic, e interesant, ia să vedem mai departe. Și am început să caut și alți artiști, mulți din America, Australia, chiar și Europa. Și m-a prins. A început să-mi placă. Și după sute de ore, pot să spun sute de ore de vizionare, diversi artiști, am zis, păi, ia să încerc și eu. Aveam niște pânze acasă, aveam și culori acrilice, am mai cumpărat câteva lucruri care îmi trebuiau și am turnat 3 tablouri. Primul a fost un eșec. Și o să vă și spun de ce a fost un eșec, dar nu acum. O să fac un videoclip cu așa da, așa nu. Dar al doilea a fost destul de reușit. Asta e. Se vede? Se vede. Destul de interesant. Destul de interesant. Niște inimioare mi-au ieșit, niște celule frumoase. Da. Bun. Și m-a prins. Am lucrat zi de zi, am experimentat diferite culori, diferite diferite metode. Am început să postez pe YouTube, pe Facebook, Instagram, TikTok și mulți dintre voi mi-ați apreciat lucrările, mulți dintre voi m-ați întrebat cum se realizează, ce folosesc, cum folosesc. Așa că am decis să fac canalul acesta de YouTube, unde să vă pot explica în liniște tehnicile pe care le folosesc, cum îmi pregătesc materialele, ceea ce aveți nevoie, pentru că pe celelalte canale totul este pe repede înainte și nu... Chiar dacă eu vă răspund, am răspuns la toată lumea, am spus cum am făcut, să vedeți, este și altceva. Bun, lucrurile astea le puteți vedea și la alți artiști și chiar vă, pentru cei noi, cei fără experiență, vă recomand să urmăriți și alți artiști. Pentru că așa veți învăța. Asta este unul dintre secrete. Asta am învățat eu. Nu am urmărit numai un canal. Sunt abonat la, cred că, peste 50 de canale de genul acesta. Și la fiecare mă uit ce folosește, cum folosește. Și de la fiecare învăț câte ceva. Pentru că asta este. Bun, la un moment dat mi-am făcut propriul meu stil, am ieșit cumva din tiparele învățăcelului și acum am propriul meu stil. Ce să vă mai spun? Cred că este suficient pentru început cu prezentarea și o să încerc să fac un tablou asemănător cu
ca și tehnică cu acesta, bineînțeles că nu o să-mi iasă la fel. Deci sunt lucruri unice, este imposibil să faci două tablouri la fel folosind tehnica de turnare a acrilului. Poate și de-aia este și foarte interesantă. Voi folosi alte culori și ce să vă spun, m-aș bucura dacă v-ați abona la canalul meu. Dacă vă place, îmi puteți da un like. Dacă chiar vă place modul meu de prezentare, mă puteți urmări în continuare. M-aș bucura, asta mă ajută. Și hai să ne distrăm. Bun. Deci avem culorile pregătite. Și o să folosesc o tehnică de turnare în pahar în straturi. Este cea mai simplă metodă. Ca și culori, negru, alb, auriu, un crem, un turcoaz metalizat, foarte frumos, cupru și oranj. În ce ordine o să le pun în pahar, poate că are mai puțină importanță în momentul ăsta. Ce este important este să vedem practic suprafața care o avem și câtă vopsea turnăm. Bun, haideți să începem cu albul. O să torn în 2-3 straturi vopseaua. Venim cu goldul. Așa cum am spus, mie îmi place să folosesc culoarea puțin mai fluidă. Din cauza asta folosesc și apă. Dacă nu aș folosi apă, atunci mi-are și... Deci aici în pahar ați fi putut să vedeți straturile de vopsea. Am încercat și varianta asta, dar sincer vă spun, rezultatul nu m-a satisfăcut și prefer să fac culoarea puțin mai fluidă. Culorile se amestecă mult mai bine între ele și rezultatul, din punctul meu de vedere, este mult mai plăcut ochiului, ca să spun așa. Deci, deja vedem înăuntru cât de frumos se combină culorile. Repetăm procedura. Repetăm chiar folosind aceeași ordine a culorilor. Toți marii maestri la care m-am uitat pun un accent deosebit pe concentrație și au dreptate. Ca toate culorile să aibă aceeași concentrație. Am încercat și eu să fac același lucru și nu este greu. Dacă ai un cântar, îți poți
pui exact aceeași cantitate de medium, aceeași cantitate de vopsea și aceeași cantitate de apă dacă folosești apă. Numai că, din punctul meu de vedere, am observat că dacă totuși folosești concentrații diferite, rezultatul este cumva diferit, deosebit față de ceea ce fac alții. De aceea eu îmi cântăresc. Deci îmi cântăresc culorile, dar când vine vorba de apă, atunci nu mai folosesc aceeași cantitate. Și asta mi se pare că îmi dă ceva deosebit la tablourile mele. Deci ăsta ar fi primul lucru pe care îl puteți învăța de la mine, pe care îl puteți aplica dacă vreți să-l aplicați și care mie mi se pare că este deosebit față de ceea ce am văzut și ce am învățat de la alți artiști. Dacă ați observat, deja nu mai folosesc aceeași ordine a culorilor. Am schimbat puțin. Și dacă se observă la voi, nuanța de cupru este cea mai densă din toate culorile. Așa. Hai să mai punem puțin bej. Și mă gândesc dacă să folosesc sau nu, dar nu voi folosi. Am culori pregătite alb și negru cu puțin silicon sau cu puțin ulei de cocos. Asta ne ajută să formăm celule. Nu mă gândeam să folosesc, dar nu voi folosi pentru că vă spun iarăși un secret. Culorile de calitate, gen Amsterdam, PBO, pentru a realiza celule, nu mai aveți nevoie de silicon. Deci veți vedea că tabloul meu va forma celule destul de frumoase și fără să folosesc silicon. O să facem în următoarele videoclipuri, o să vă arăt și cum se realizează celulele folosind silicon. Ok, deci avem paharul în care am pus, cred eu, suficientă vopsea. Luăm pânza, o întoarcem și răsturnăm. Așteptăm puțin. Aici, dacă am fi dat o găurică cu un act de siguranță, s-ar fi scurs ceva mai bine vopseaua. Ia să vedem dacă merge. Probabil că dacă îl încălzesc, merge. Da, îl lăsăm așa. Se va scurge oricum. Acum vom lua o pereche de mănuși, pentru că asta este partea poate mai puțin plăcută. Se face puțină mizerie. Și
să vedem ce ne iese. Așa cum vă spuneam, uitați celulele cum se formează fără silicon. Fără silicon. Uitați deja cum au început să apară celulele. Cu arzătorul de gaz spargem puțin bulele de aer. Uitați deja ce celule frumoase se fac. Și începem să înclinăm puțin câte puțin. Partea asta este puțin cam întunecoasă. Putem să-i dăm puțin contrast. Uitați. Venim cu puțin alb și putem să-i aducem puțin contrast. Aici avem niște celule foarte, foarte frumoase. Dacă o să înclin prea mult, atunci o să le pierd. Ce putem face? Putem să venim cu puțină culoare pe lângă, ca să ne ajute să întindem culoarea fără probleme și fără să stricăm prea mult din celulele care deja s-au format. Aici am avut un negru puțin mai subțire. Vom lua puțin și vom acoperi colțurile, pentru că aici întotdeauna la colțurile vor rămâne descoperite dacă nu suntem atenți. Și acum putem să înclinăm pânza ușor. În toate direcțiile. Și vom încerca să modelăm în așa fel încât să obținem ceea ce dorim să obținem. Celule frumoase. Așa. Deci am acoperit bine peste tot. Culorile care le-am folosit nu sunt extrem de contrastante, dar
oferă o perspectivă mai, cum să spun, mai egipteană. Ne duce cu gândul la arta egipteană. Uitați. Acoperit bine marginile. Și acesta este un bun și frumos tablou făcut de un începător. Foarte puțin alb, s-a pierdut din alb. Am obținut uitați, niște celule destul de frumoase, o inserție de albastru cu gold. Să încercăm totuși să mai... Da. Acum, într-adevăr, este ceea ce ar trebui să fie. Bun. Uitați, încet, încet, cum se formează celule. Dacă aș fi folosit silicon, tot tabloul ar fi fost plin de celule mici. Folosind vopsea de calitate. Și o să vă explic într-un sezon următor ce înseamnă să folosim vopsea de calitate și ce înseamnă să folosim vopsea de ieftină, calitate mai puțină. O să vedeți acolo diferențele. Bun, pentru început, aproape că nu contează ce vopsea folosiți și chiar vă recomand pentru cei care vreți să vă apucați să faceți așa ceva, vă recomand să nu investiți în vopsele de calitate. Luați vopsele ieftine de la Kik, de la eu știu pe unde se mai găsesc, de pe Amazon, vopsele ieftine. Pentru că va trebui să vă faceți un stil, să vedeți cum se prelucrează și e păcat să investiți de la început bani în vopsele scumpe. În timp, da, puteți să o faceți așa cum am făcut-o și eu. Și chiar în video următor o să vă prezint cum ceea ce aveți nevoie pentru a face un tablou. Da. O să așteptăm să se usuce. Aceasta este varianta udă. Uitați-vă ce celule frumoase. Nu avem un contrast nemaipomenit, pentru că albul m-a trădat puțin. Dar uitați aici colțul ăsta. E foarte frumos, foarte frumos. Iar în momentul în care o să se usuce, va arăta cu totul altfel. Celulele vor fi mult mai proeminente și va arăta altfel.
Cam asta a fost, prieteni, pentru astăzi. Data viitoare, așa cum am spus, o să vă prezint varianta uscată a tabloului. Tot data viitoare o să vă fac o prezentare a produselor, ceea ce aveți nevoie pentru minim, ceea ce aveți nevoie pentru a începe să vă turnați singur, să vă faceți singur un tablou. Anumite sfaturi, ce e bine să faceți, ce n-ar fi bine să faceți, din punctul meu de vedere, bineînțeles. Până atunci, ce să vă spun? Vă doresc zile bune în continuare în ceea ce faceți. Nu uitați, dacă v-a plăcut filmul meu, să-mi dați un like, un subscribe, nu vă costă nimic. Așa veți ști dacă sunteți interesați când va apărea următorul meu videoclip. La revedere, prieteni!